l-au aflat. Tu fă ca și greșii întreabă mereu și caută și cheamă din sufletul tău. Iisus e aici, aici îl găsești. Prin ochii credinței ca El să privești. Vrem să-L vedem pe Iisus. Vrem să-L vedem pe Iisus. Nu doar programe și numai reclame, noi vrem să-L vedem pe Iisus. Vrem să-L vedem pe Iisus. Vrem să-L vedem pe Iisus. Nu doar programe și numai reclame, noi vrem să-L vedem pe Iisus. Iisus plin de milă spre ei a privit, căci El și pe neamuri pe toți i-a iubit. Și greci și romani și evrei și păgâni, să vină la Domnul și frați din Domnul. Tu fă ca și greșii întreabă-i pe frați, pe Filip, pe Petru, pe cei adunat, să-mi spună secretul de sus, în care biserică-i Domnul Iisus. Vrem să-L vedem pe Iisus. Vrem să-L vedem pe Iisus. Nu doar programe și numai reclame, noi vrem să-L vedem pe Iisus. Vrem să-L vedem pe Iisus. Vrem să-L vedem pe Iisus. Nu doar programe și numai reclame, noi vrem să-L vedem pe Iisus. Ascultă-mă, frate, ascultă să știi, căci oamenii care aici vor veni vor lua la păsare cu dorul destul. Ei vor să-L găsească pe Domnul Iisus. Cu filozofia nu poți mântui, oricândă știință tu ai răspândit. Mulțimea e mare și câte spre tot, ei vor ca să-L vadă pe Domnul trenor. Vrem să-L vedem pe Iisus. Vrem să-L vedem pe Iisus. Nu doar programe și numai reclame, noi vrem să-L vedem pe Iisus. Vrem să-L vedem pe Iisus. Vrem să-L vedem pe Iisus. Nu doar programe și numai reclame, noi vrem să-L vedem pe Iisus.